Mamă! Dă mami, dă mami. Nu-n mami, tati, tati, tati. Păi un bulcă de zăpadă, ne? Nu ăla, tati. Uite aici. Ha-ha! Uite, l-am văzut, tati, nu? Nu vă stă omul de zăpadă? Da. Mai pune zăpadă. S-a înghețat. I-a căzut nasul. Ce nas mare are, vezi, mami? Ce năsos e? Da. Uite-i fac eu și ochii. Poate niște cucărezi de câine. Da, le-am zis. Da, altea de pământ. Ale, du-te și ia-ți Sania. Sania? Ce șașiu e. Da! Ia uite ce șașiu e. Aha. O filmez. Da, vezi, tati, ce șașiu e? Și ce faci? Te pui pe el, că te Ia, hai să fac poză cu omul de Hai să zăpadă. facă poză cu omul de zăpadă.